română. Vreau să vă simțiți bine în seara asta. Să vă spun succes în viață. Voi fi până la sfârșitul anului alături de voi. Și în continuare. Și în continuare. La nevoie. Împreună cu doamna dirigintă. Am să încerc să vă ajut ca întotdeauna. Să ne mai dați și 10 la ruscă. Să vă simțiți bine în seara asta. Și încă o dată să aveți succes în viață. Să fiți cum se cade, ca să aveți parte de oameni cum se cade, să fiți buni ca să aveți parte de oameni buni, să fiți buni români și buni colegi, să nu rupeți legăturile după ce veți termina școala și dacă n-ați reușit să fiți întotdeauna împreună, să fiți împreună după ce terminați liceul, să vă luați adresele, telefoanele, indiferent care vor fi familiile voastre, să continuați să vă întâlniți, din când în când să mai faceți o petrecere ca asta, ca să spuneți unde ați ajuns, ce ați reușit, ce n-ați reușit, dacă ați reușit să continuați, dacă n-ați reușit să o luați de la capăt, să fiți sănătoși, să transmiteți mulțumiri părinților voștri că au fost alături de voi, că v-au sprijinit, cum vă sprijină și acum, și că orice profesor îți dorește o clasă așa cum sunteți voi. De capre! Am încercat. Și vreau cuvântul doamnei diriginte. Doamna dirigintă? O pătrime de diriginte. Da? Da. Să fiți sănătoși. Ca să puteți să continuați. Robatul. La română! La română! La română! Trașcă! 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 Break your leg. Break your leg. You are the best. Don't forget, you are the best. Keep it up. Acum traduceți aici. Ce traduceți? Așa să-ți rup picioarele și să nu te mai mănânci odată la ei. Pentru că oricum suntem buni în nervările. Așa, domnul Digi, puteți să ne băgați și noi niște muzică? Mai vreți cineva să ne băgați? Da, eu! Nu, Anie! Asta e Anie! Ania! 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 Vino aici! Să nu ne facă plângem, adică m-au emoționat. Acolo stai, că stai bine. Adică poți să vorbiți și așa la pe liber, cum auziți, nu? Vreau și eu, am rugăminte ca fiecare dintre voi să facă o dedicație unei persoane pe care n-a cunoscut-o atât de mult în 4 ani de zile. O dedicație. 2 minute. 1 minut. Nu cântați nimic și știi cea mai bună. Atât. Nu vrem. Eu nu zic nimic. Mie să nu stai, că eu nu știu cu microfonul, da? Aki, te iubesc foarte mult. Dar nu te-am cunoscut prea mult în ani. Uite, mai dă-aia Aki, să știi că mi-a plăcut de tine că astăzi te-ai îmbrăcat în costum, dar eu tot nu știu prea multe despre tine. Te rog frumos să-ți dedici tu o melodie, că eu nu știu ce gusturi ai tu. A, dedică melodie? Nu! Nu o melodie, nu! El reprezintă Piteștiul. Eu știu că tu ești Achimescu și reprezinți Piteștiul. Eu nu zic că nu stai că eu nu am microfon. Care nu le cunoști, care le cunoaște. Parcă sunt la
Genisa, pentru cine nu cunoști. Ei, l-am mâncat! Gata. Păi oricum nu e cunoscută de nimeni. Gata. Sabina! Alexandra, așa, repede. Alexandra. Vrei lui Alexandra? Hai repede că se aude sus. Ciorle, ce faci? Vreau să suntești foarte sexy și că îmi place de tine. Și să zică înjurătura, Cristina, hai că... Ba da! Nu e adevărat, e adevărat. Mine îmi place că te machiași și îmi place că ești frumoasă și nu știu așa. Îmi place că ești frumoasă. Da, că uite că e frumoasă, uite că are roche, nu e frumoasă. Da, bine, uite, dintre toate persoanele nu te-am cunoscut așa bine, dar uite că îmi place de tine. Hai, cine mai vrea să mai... Nu mai, Nu mai vrea nimeni? Nu te fiște. Eu vreau. Raluca! Eu vreau să... pentru Denisa Iancu vreau să fac o dedicație, pentru că toți anii ăștia am fost cam răutăcioasă, așa, și cu ea, îmi pare rău. Pentru că mi-am dat seama că ești o fată de valoare și că ești drăguță și că ești foarte drăguță pentru tău. Chiar vreau să spun asta și, nu știu, să ai succes în viață și să fii fericită. Ana! Silvia, spune că îl iubește pe Vlad și atât. Păi de ce s-a și întâmplat? Da! O iubesc pe Silvia. Domnul diriginte poate să spună. Spuneți, haideți, spuneți. Păi, pe cine nu cunoaște? Pe cine nu cunoaște? Ne cunoaște pe toți. Nu mai vreau. Gata, hai, mai ridică cineva?